aș vrea să se vadă în acest film că suntem o companie serioasă care întotdeauna și onorează comenzile la timp. Păi, ce ne reprezintă ar fi mașinile în primul rând. Cum faceți filmul Cartrans? Păi eu știu, să începeți de unde? De la flotă. Așa. Cu camioanele, cu dispecerii. Ar trebui să începeți cu oamenii. Să scoatem în evidență lucrurile bune pe care le face Cartrans. Cum procedăm. When spin back, rewind, diesel power blows your mind drastically, fantastically. It has to be automatically. Check it out, you better work it out. Change to another route. My techniques, strategies, abilities, I leave chords and mic hanging like spring leaves. Do a try so fast beyond the human eye. Lyrical tactics, vocal gymnastics, ease and pepped up. You get swept up, smacked up, backed up. Your crew's all cracked up. Check it slow, pick, choose quick. You can't stick. My metaphor range the strangest angles. You get tangled. M-ați blocat. Prezentarea filmei și vrem să ne spuneți ce ar trebui să apară în film. Bună ziua! De ce tocmai la mine? Oh, sunt foarte grăbit. Ce idee să vă spun? Păi cred că mașinile, în primul rând, că sunt reprezentative. Un colectiv extraordinar, ținând cont că sunt angajată de 10 ani. Flota, mașinile. Tehnicul, care, într-adevăr, au o muncă destul de grea. Ideea că suntem o echipă unită, știm să glumim, știm să rezolvăm împreună o problemă. Colectivul. Așa. În primul rând, toată flota lor de camioane, nu? Cu serviciul. Să scoatem în evidență lucrurile bune pe care le face Cartrans. Sunt mândru unde lucrez. Pot să spun oricui că lucrez la o firmă mare, la o companie mare, la o companie de prestigiu. Nu știu acum cum ar putea fi transpus într-un film așa ceva sau în ce măsură poate avea un impact asupra altor oameni, dar asta este modul nostru de a fi, de a exista și de a ne manifesta. Facem transport. Asta știm să facem. And having mad people showing up, packing crowds, jam-packed venues, needles collapse while atmospheres continue. Sprinkle that, winning like that, moving like that, hitting like that. The melody is fat. Yo, I'm on the energy source, the cosmic boss with prodigy, flipping astrology. My intellect's the